ăsta este semnul tău să-ți învingi frica și să vii la Eden. După 21 de ani am luat decizia să-mi fac implanturi. Am 2 măsele lipsă, bine, acum nu o să le mai am. Mi-am pus șuruburile și astăzi am venit la control, este totul foarte bine, sunt foarte fericită. Recunosc că mi-a fost frică la început, pentru că mereu auzeam că te umfli, că poți să te învinețești și mă gândeam doar la cum să ai un șurub în os. Dar e totul foarte bine, m-am umflat foarte puțin, nu m-a durut deloc și acum sunt foarte fericită, abia aștept să-mi pun și coronița. Asta cred că peste 3-6 luni, depinde cum reacționează corpul la implant și sunt super happy că am venit aici la Eden. Pe doamna doctor Denisa o cunosc de foarte mulți ani și am total încredere în ea, pentru că mereu a investit în a-și dezvolta abilitățile de medic stomatolog și a făcut foarte multe cursuri și ea este singura care m-a convins să-mi fac aceste implanturi. Cred că cel mai important atunci când vii la dentist este să ai încredere în medicul stomatolog și eu am total încredere și vă recomand și vouă să veniți aici la Eden, pentru că o să vă simțiți foarte bine și o să învingeți toate fricile. Nu mai stați și reparați-vă dinții dacă aveți probleme, pentru că în timp, cine știe, se poate să rămâneți fără dinți dacă nu veniți la timp la stomatolog. Dacă eu am putut, poți și tu. Ăsta este semnul tău să-ți învingi frica și să vii la Eden, pentru că aici ai medici specialiști care vor fi alături de tine pe întreaga ta experiență. Spre un zâmbet ca al meu.